Etajul 2 al muzeului din Turn. Iată și aici o serie de obiecte interesante. Ăsta e un covor oltenesc. Nu știu cum a ajuns pe aici. Așa, iată și un fel de prosop care are o inscripție în limba germană. Multă ceramică, diverse obiecte. Chiar în momentul ăsta s-a stins lumina. Probabil că pentru că nu mai sunt alți turiști, așa că voi să nevoi să închei și eu, s-a aprins lumina din nou. Iată și niște veșminte. Aici este o pelerină foarte interesantă și o colecție de cojoace. Iată cojoacele tradiționale, confecții făcute cu multă măestrie la vremea respectivă. Iată ce bine arată și, de asemenea, iată acoperișul, se vede restul acoperișului turnului, care de altfel continuă până sus. Iată și niște instrumente muzicale, sunt niște trompete. Ceramică peste tot. Iată și un mic dispozitiv pentru realizarea mosoarelor, adică înfășurarea aței pe niște suporturi care serveau după aceea la țesut. Foarte multe obiecte textile. Iată un prosop, altă icoană pe sticlă. În orice caz, este un muzeu foarte bogat în elemente și foarte interesante. Iată alt covoraș cu motive geometrice, specific zonei probabil, și în sfârșit un costum popular de femeie, celebru pentru aceste zone, adică costumele unde singurele culori sunt albul și negru. Ea are o serie de broderii, dar tot cu negru, și deocamdată atât.